De câte ori calc frâna de picior, am parte de acest minunat sunet. La fel este și dacă trag frâna de mână. Sunetul provine de la tamburii spate, mai exact ferodourile, tot angrenajul, mecanismul de acolo se atinge metal pe metal și scoate acest mirobolant sunet care mă disperă de astă primăvară. Anul trecut, nu, acum 2 ani, am dat odată tamburul jos, am curățat de praf, atunci am făcut tutorialul și toate părțile metalice unde se atingea metal pe metal am uns cu un pic de ulei de mașină și a funcționat o bucată mare de timp, dar nu suficient. Așa că am intrat pe daciashop.ro și am cumpărat acest Sonax pastă ceramică care este dedicat pentru ungerea diverselor părți, rezistă de la minus 40 de grade până la 1400 de grade plus, însemnând că este dedicat sistemelor de frânare și tot ce înseamnă frecare metal pe metal. Reduce uzura și în primul rând facilitează alunecarea și sper să scap de căcatul ăsta de sunet, că nu mai suport. Am să dau jos tamburul și am să vă arăt exact ce presupune folosirea acestei paste. E foarte, foarte mult praf aici și cam orice ai pune, în timp o să apară probleme. Se văd aici 6 puncte unde freacă efectiv metal pe metal și mai sunt cele 2 locuri aici jos unde freacă. Am să curăț totul cu pensula, după care am să folosesc pasta. Aici sunt cele 6 puncte. 1, 2, 3, 4, 5 și 6. Se vede că este pregătită suprafața ca să frece acolo metal pe metal. Așa că voi folosi acest spray Sonax, pastă ceramică. Nu scrie prea multe detalii în română, mai deloc. Rezistă de la minus 40 la 1400 de grade Celsius. Scrie mai multe pe pagina de la Dacia Shop ce face. Am să pregătesc aceste suprafețe. Să aveți grijă doar să nu ajungă pastă și pe partea de ferodou. Asta nu speram să se întâmple. Se văd aici locurile unde efectiv freacă. Am să ating și aici puțin. E ideală peria asta. Doar apeși, se îmbibă cu soluție și doar o aplici. E foarte simplu. Ok, am să pun pe poziție tamburul
și am să văd dacă mai scârție. Am să fac o probă călcând pedala de frână. Se mai aude foarte puțin, dar este de la roata din dreapta spate, cea pe care o voi curăța imediat. Acum că nu am curățat aici de praf, se poate vedea foarte bine locul unde freacă metalul, se vede că este frecat efectiv. În aceste două locuri parcă s-ar vedea mai bine decât în celelalte. Am să curăț de praf și am să montez din nou tot ansamblul la loc. Să facem și un test. Am să încerc prima oară cu frâna de mână. Nu se mai aude absolut nimic. Am să calc pedala de frână. Nu se mai aude absolut nimic decât vazelina care este la etrierii din față. Țin să-i mulțumesc lui Adi din Constanța, care mi-a dat ideea să folosesc această pastă ceramică de la Sonax, și mulțumesc celor de la daciashop.ro că l-au livrat foarte, foarte rapid. Mulțumesc frumos!